Bună, dragii mei, și bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi, pentru că se apropie sărbătoarea Sfinților Arhanghelii Mihail și Gavril, vreau să vă urez la mulți ani și multă sănătate tuturor celor care poartă acest sfânt nume și pentru asta o să vă fac ca dedicație și ca mulțumire tuturor sărbătoriților și nu numai, tortul Minerva. Și pentru asta o să avem nevoie de foi. Lista ingredientelor o să o găsiți în descrierea filmului. Și pentru a face foile avem nevoie de un bol mai mare, de lapte cald. Eu l-am încălzit la microunde să fie călduț, cât să putem ține mâna în el. Îl torn într-un bol, unde voi adăuga amoniac. Aici am o lingură de amoniac. Vedeți că deja face spumă, așa trebuie. Pun și zahărul. Este un tort de înaltă clasă. O să vedeți rezultatul final. Am vrut să fac ceva special pentru dumneavoastră. Punem un ou întreg și amestec bine oul. Și bineînțeles, pentru foi fragede o să am nevoie și de ulei. Pun uleiul. Am amestecat. Eu aici am cam 450-500. O să văd cât intră făină. Și o să pun pe rând făina. Cernută, bineînțeles. Și incorporez până când îmi rezultă aluatul care mi-l doresc. Și tot așa amestec. Acum o să amestec cu lingura. Mai pun făină. În funcție de mărimea oului, de toate lichidele, mai puneți mai multă făină sau mai puțină, atât cât cere. Când nu mai pot amesteca cu lingura, o să frământ la mână. Pun mai încă făină, scot lingura și cu mâinile foarte curate voi frământa aluatul. Voi mai pune puțină făină, pentru că mai trebuie. O să vă scriu exact cât am folosit. Acum frământ foarte bine toate ingredientele. O să golesc aluatul pe masă pentru că o să-l frământ mai bine. Acum frământ până când încorporez toate ingredientele să fac un aluat așa cum trebuie. Așa arată aluatul meu. Moale, nelipicios și cel mai bun aluat. Îl întind, fac un sul pe care îl voi împărți în 5 părți egale. O să le dau deoparte și o să încep cu prima, pe care o voi întinde. O să pun făină pe masa de lucru. Am pregătit și o tavă tapetată cu hârtie. Aluatul miroase extraordinar de frumos de la amoniac. Întind o foaie rotundă pe care o voi tăia apoi. Ne ajutăm de făină cât să ne iasă o foaie subțire. Vedeți că nu se lipește de masă. Este foarte bun acest aluat. Și combinația de coajă de lămâie și portocală este ceva special. Cu amoniac împreună.
Încercați cu mare încredere această rețetă veche Minerva. Tort Minerva. Cu foi coapte. Iar aici am o farfurie cu care voi decupa prima foaie. Bucățile nu le voi arunca, le voi folosi. Așa arată prima mea foaie, extraordinar de bine. Vedeți ce frumoasă e? Foarte subțire, se vede mâna prin ea. Așa trebuie să fie toate cele 5 foi. O pun pe tavă și o voi da la copt pentru câteva minute. O să vă spun cât au stat la mine în cuptor și așa voi face până voi termina toate cele 5 foi de copt. Acum la cuptor ne vedem în curând. Dragii mei, am terminat de copt cele 5 foi. Așa arată cele 5 foi pentru tortul Minerva. Subțiri și foarte, foarte bune. Așa trebuie să arate. Acum le voi pune deoparte pentru că trebuie să se odihnească. Într-o oală o să pun pe foc 700 de mililitri de lapte rece. Aici am 150-160 de grame de unt, văd la sfârșit. Zahăr pudră, îl pun peste. Esență, vanilie, lămâie, puneți ce vă place. Și așa amestec în continuu până când se îngroașă. Foile le-am înțepat cu o furculiță. N-am mai lungit filmul, n-am vrut să-l fac foarte lung. Am înțepat cu furculița, după care le-am copt pentru 5 minute la 200 de grade Celsius. Foarte repede se coc aceste foi și sunt delicioase. Acum amestec. Dacă mai este nevoie, mai adaug puțin lapte, dacă nu, rămâne exact așa cum este. Zahăr puneți după gust, eu o să scriu cât am pus eu. Crema mea a fiert. Am amestecat în continuu pentru a nu se lipi. Arată foarte bine, miroase foarte bine. Oprim focul. Și asta este. Așa trebuie să arate. Foarte bună această cremă. Așa trebuie să arate. O prăjitură veche, foarte simplă și cu atât mai delicioasă. Cu cât este mai simplă. Voi goli într-un bol curat pentru a se răci mai repede. Acum o acopăr și o las la răcit complet. După care voi mixa puțin untul și îl voi incorpora în cremă. Și ne iasă o cremă super clasă. Așa că ne vedem în curând, după ce se răcește crema mea. Crema mea s-a răcit. Acum o să iau folia și o să o bat cu mixerul până când o spumez. Să o fac mai fină. La viteză mică. Am bătut-o, arată foarte bine. Așa arată crema mea mixată. Foarte bine arată. O pun deoparte. Acum o să bat într-un alt bol untul. Îl spumez puțin cu mixerul. Zahăr nu pun pentru că am pus în cremă. Dacă vreți mai dulce, puneți mai mult zahăr. Am bătut untul. Acum adaug din cremă. O să pun câte o lingură și voi mixa la viteză mică până încorporez toată crema. Mai pun o lingură și tot așa. Adun untul de pe margine ca să se bată mult mai bine și bat tot așa la viteză mică. Adaug și restul de cremă și mixez totul foarte bine. Și
Și crema mea este gata. Așa arată. O cremă deosebit de delicioasă. Clasică din bătrâni. Cum îmi place mie. Îmi plac rețetele vechi pentru că, după părerea mea, sunt cele mai bune rețete. Rețetele vechi. Clasic, fără euri. Cât se poate de natural. Ceea ce îmi place mie, naturalețe. Așa că foile sunt pregătite. Am pus o formă. Dacă nu aveți, puteți să umpleți și fără. Dar eu voi umple așa. Și peste prima foaie o să pun cu lingura cremă. Deci avem 5 foi. Și o să împărțim crema relativ în părți egale, în 4. Facem așa un semn și trebuie să ne încadrăm în măsură. Și cu o lingură o să pun peste prima foaie direct. Deocamdată pun 3 linguri. 3 linguri din acestea foarte mari. Mai pun puțin. Și voi nivela peste tot. Dacă nu aveți această formă, puteți face și așa. Puteți umple cât se poate de simplu, fără această formă. Acum voi pune cea de-a doua foaie peste prima. O să apăs, dar foarte finuț, nu foarte tare. Și tot așa o să pun 3 linguri și jumătate mari de cremă. Și voi nivela. Așa că pregătiți cu mine împreună un tort deosebit. Cu o cremă foarte fină, foarte delicioasă, foarte plăcută la gust. Următoarea foaie. Apăs puțin pentru a se lipi crema de foaie. O să pun din nou aceeași cantitate de cremă și repartizez. Următoarea. Apăs încet pentru a nu o rupe, bineînțeles. Și adaug de asemenea 3 linguri de cremă și voi nivela. Acum pun ultima foaie. Care arată foarte bine. Apăs. O să o acopăr cu o folie și o voi da la rece pentru 2 ore, cel puțin, până se îmbină toate aromele. După care o să revin și cu, bineînțeles, cu decorul. Avem nevoie de un decor frumos. Acum pun o folie de plastic peste tortul meu pentru a se înmuia și pentru a putea după aceea ca să-i fac și un decor. Trebuie să stea la rece. Acopăr foaia să nu se usuce. Acum la frigider pentru a se răci foarte bine. Pe curând. Tortul meu de sărbătoare a stat la rece pentru circa o oră jumate. Iar acum continui. O să scot forma cu grijă. Arată extraordinar de frumos, super. Exact așa cum am vrut să arate, perfect. Acum nivelez puțin marginea și o să fac un tort
senzațional pentru Sfântul Mihail și Gavril. Pentru toți sărbătoriții acestei frumoase zile de sărbătoare. Nivelez marginea. Pun foarte puțin și deasupra. Foarte puțin, deci așa numai un strat foarte subțire. Iau surplusul de pe margine și pun deasupra tortului. Pentru a o nivela peste tot, pe toată suprafața. Am nivelat, așa arată. Aici am 150 de grame de ciocolată albă cu alune, dar puteți să puneți și simplă, nu neapărat cu alune. Și aici am 100 de grame de ciocolată neagră, la fel, topită cu puțin ulei, la microunde. Și voi face decorul. O să pun un model în mijloc. Eu am ales așa să fac. Unde o să torn ciocolată neagră deasupra acestui model. Să vedeți ce tort frumos fac eu astăzi pentru dumneavoastră. Idee pentru dumneavoastră, pentru sărbători, pentru orice eveniment din viața dumneavoastră. O zi de naștere, o zi de nume, ceva deosebit de bun. Prăjitură din copilărie. Pentru că eu cunosc foarte multe prăjituri de mic copil, pe care le-am dus mai departe ca și tradiție. Iar acum, cu o pensetă, voi ridica bucata de pe tort cu mare atenție. Și așa arată. Foarte frumos arată. Acum iau ciocolata albă și o să o pun pe marginea tortului. Peste tot. O voi aranja până la marginea celei cu ciocolată. Acum o să o las să se scurgă și pe margine. Acum pun ciocolată neagră. Un strat foarte subțire. Doar pe margine. Foarte subțire stratul. Cu o furculiță vom face așa. Pentru a-i da un model frumos. Facem și deasupra. Puțin model cu furculița. Pentru decor. Așa arată. Tortul meu foarte bine arată. Cu ciocolată neagră și albă ca decor. Acum aici am câțiva fulgi de cocos. Doar o mânuță mică. Și voi pune pe margine la ciocolata albă. Voi pune într-un șir foarte subțire. Pentru un aspect și mai plăcut. Încercați tortul Minerva. Cu prima ocazie, încercați acest minunat tort. Incredibil de delicios. Cu mare încredere. O să vă arăt și secțiune, dar va trebui să pun la rece până se întărește ciocolata. Aici am puțină cremă ce mi-a rămas de la umplutul tortului, cu care am să fac pe margine un pic de model. O să fac și în mijloc.
Și acesta este deliciosul tort Minerva. Acum îl pun la frigider și o să mai fac încă un mic decor, dar la sfârșit, după ce îl las să stea pentru o jumătate de oră, continui cu decorațiunile. Acum la rece. Dragilor, am scos tortul de la frigider, l-am ornat așa, am scris la mulți ani sărbătoriților Mihail și Gavril. Și aici, din biscuitul ce mi-a rămas din bucăți de la tort, am făcut pe Mihail și Gavril, doi îngerași. Așa că o să punem aici. O să punem la loc de cinste. Am să-i înfig aici în tort pe îngerii Mihail și Gavril. Așa arată tortul meu de Sfântul Mihail și Gavril. La mulți ani tuturor, sărbătoriților zilei de Sfântul Mihail și Gavril. Multă sănătate și tot ce vă doriți. Binecuvântări cerești și numai bine în casă și la sănătate. Sper că v-a plăcut rețeta mea de astăzi și acum o să tai și o felie ca să vedeți cum este și interiorul. Trebuie neapărat să vă arăt cum este interiorul la această minunată tortă. Foile s-au înmuiat foarte, foarte bine. Și nici nu vă puteți imagina cât este de delicioasă. Așa arată și interiorul. Extraordinar de bine. Și acesta este minunatul meu tort Minerva. Uitați aici ce fantastic arată. Cele 5 foi, crema, glazura deasupra și nu vă mai spun cât este de delicios. Uitați aici. Ce frumos se taie. Și cât este de bun. Excelent! Super clasă! Încercați rețeta! Vă mulțumesc frumos! Ați fost cu mine până la finalul acestei foarte bune rețete de tort, tort Minerva. Și până la următorul video, eu vă spun toate cele bune. La mulți ani tuturor sărbătoriților de Sfinții Mihail și Gavril. V-am pupat!